Bună și bine ați revenit la un nou episod. Astăzi o să mă joc Madou 2. Nu uitați să bușiți butonul de like, să-mi dați un share și un subscribe. Cerul nu este neapărat. Mamă, ce mașină mi-am găsit aici. Mamă, stai că are volan pe dreapta. Mamă, dar ce-am făcut aici? Haide, fratele meu. Ce faze comice. Bine, cu mine nu-i merge. Băi, frate, mă întreb după cine vine poliția. Sau ce face? Într-o zi am văzut că se bătea cu oamenii poliția. Cred că acum tot la fel. Nu știu. Dar la asta mă cam gândesc eu. Că nu știu. Numai ce era sunt în poliție. Mamă, rac. Oh, boys. Ho, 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 oprește, boss. Oh my god. Oh my god. Bine. Hai, pa. Hai, te pupa. Hai, drum bun. Dă-i-vă, bă, că vine Mercedes-ul. Mercedes-Benz. My fucking... Dă-i-vă, bă, la o parte. Că vine Mercedes. Mercedes-ul șmecherașul. Dă-i-vă, bă, v-am zis. Polițio, dă-te! Mamă, ce bușitură. Mamă. Hai, pa. Hai, firei tu să fii. Mamă, băi, frate, dar nu suport publicitățile. Ce nu-mi place? Cred că o să-mi descarc aplicația aia. Să nu mai am publicități, că nu-mi place deloc. De fapt, o am descărcată, dar nu o am activată. Vedeți-vă, băi. Hai, cine vrea să se bată cu mine? Hai să-mi iau un pistolaș. Vedeți-vă, băi. Bă, te omor. Bă! Tu! De ce ai venit pe mine? O să-ți ia foc mașina. Ia dă-te de aici, mă, urâtânie. Bă, tu vrei bătaie? Ia, mă, de aici. Ia dacă vrei. Ia. Nu se mai pună nimeni cu mine. Cine da, bă, cu pistolul? Tu? Nu tu, a? Te prostul ăsta. Ia, mă, de aici dacă te dai mare. Ia. Ți-am luat și viața. Să-ți o iau și ție. Ia. Prostăvanie. Doi, ia de aici. Tu nu te pui cu mine. Ia. O, ce păcat de tine că ai murit. Dacă vreau spur și mașina de poliție. Mamă, ce păcat!
Hai, pa, cuciulită. Bă! Vino, bă, aici, încoa. Am și crezut că am scăpat. De fapt, am crezut că am scăpat. Dai, bă! Bă, dar prostul ăsta! Proasta, de fapt. Bă, nu te-ai mai dat tu mare șmecheră. Că ai o pălărie și un ceas. Bă, vă bat pe toți. Așa că aveți cam bine. Bă, și tu dai mine, mă? Bă, și tu? Bă, și tu? Bă, și tu, mă? Bă, piticanie proastă. Bă, tu dai, mă? Totuși proastă. Bă, eu vă bat pe toți deodată. Toți dau. Firea naibii să fii de proastă. Bă, când ți-i dau una peste ceafă. Bă, frate, dar avem jumătate de viață. Ce vrei, să mă bag cu 7 polițiști cu jumătate de viață? Și mai dau și cu pumnii și cu pistoale. De fapt, dacă dădea cu pumnii nu era problemă, dar mai dădea și cu pistoalele. Dă-i naibii. Așa că îmi cumpăr eu un AK. Și vedem pe urmă cu cine se mai bate polițiștii. Ia dă-mă și tu mașina, hoață cu masca ta la gură. Coronavirus e numai pentru proști. Adică ești proastă. Oh. Fac. Proastă cu mașină de... Proastă cu mașină șmecheră. Cum vine asta? Bă! Du-te-mi... Ia uite-i, mă, ia uite-i, mă, nu mai... E strada lor. Bă, mă fac să înjur. Șulică. Hapă, duche. Duc spatele. Bă, mă enervează publicitățile astea! Să mor eu când termin videoclipul. O să activez ăla, să nu mai... aplicația aia. În sfârșit. Aplicația aia de publicitate. Uite-l, mă, pe ăsta. Bă, tu e pe contrasens, bă? Te duc. Ce faci, mutulică? Unde e? Mutulică! Bă, dă-te! Oh, bă! Mă, ce-am crezut că e Lamborghini. Mamă! Gura, mă. Hofă! Oprește, mă, nu știi să oprești. Tu putea ce să duci. Nu te pun cu mine. Iau. Stai acolo. Nu ești bun. Dacă mă enervez, n-am ce să-ți fac, fă. Chiar e fă. Adică fată.
și ăsta e proastă, bă, că avea mască la gură. Hai, pa. Noapte bună. Că să e cam întunecă. Cam atât a fost cu acest episod. Pa.